Vreau să intri în casa mea. Atunci când intre Dumnezeu, ura dispare din casă, din biserică. Atunci când intre Dumnezeu în casă, în familie, răutatea nu mai are loc. Acolo unde intră Iisus Hristos, invidia, dușmânia dispară. Dar trebuie ca tu și eu să deschidem ușa lui Iisus Hristos. Slăvit să fie Domnul! Dar pentru asta este nevoie să ascultăm de glasul lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul! Sunt oameni, datorită neascultării, s-au îndepărtat de Dumnezeu. Datorită neascultării, oameni creștini, așa creștini, care vin la biserică, care vin grăboviți în biserică de ani de zile și fără să mai simte prezența lui Dumnezeu. Oameni buni ai lui Dumnezeu, neascultarea aduce o inimă de piatră. Și se predică din față, se cântă și tu nu mai simți nimic. Datorită neascultării tale.